Bună, sunt Georgiana, iar în cadrul acestui tutorial vă voi prezenta modul de rulare a wizardului de generare documente în scopul realizării unui bond de intrare pe baza unui ordin de producție. Pentru a realiza această operațiune, am adăugat inițial un ordin de producție pentru 12 computere. Acestea vor fi asamblate conform versiunii de rețete cu numărul 1. Pe baza ordinului de producție, am realizat un bond de consum servicii. Acesta evidențiază cheltuielile efectuate cu articolele nestocabile din componența rețetei. Acestea sunt asamblarea și ambalarea. De asemenea, am realizat un bond de consum. Acesta evidențiază descărcarea gestiunii de articolele stocabile din componența rețetei. Inițializarea wizardului de generare documente se va face fie din forma de ordin de producție, fie din filtrul de ordine de producție prin selecție din lista de generare. Trebuie să ținem cont că wizardul va fi rulat pentru un singur ordin de producție și va avea drept rezultat un singur bond de intrare. Trecerea la etapa următoare se va face prin click pe Next. În cadrul etapei de configurare a wizardului de generare documente, vom stabili următoarele informații privind documentul ce urmează a fi generat. Seria și numărul acestuia. Data, gestiunea și starea documentului. Informații precum starea, gestiunea și topul vor fi preluate din setările implicite ale tipului de document bon intrare. Data va fi implicit data curentă. În momentul în care am stabilit aceste informații, vom trece la pasul următor prin click pe Next. În cadrul etapei de verificare se va acționa butonul Verifică pentru a observa dacă au fost generate bonuri de consum ce au fost asociate ordinului de producție pentru care dorim crearea bonului de intrare. Dacă există cel puțin un bon de consum asociat ordinului de producție, rezultatul verificării va fi pozitiv și se poate face trecerea la etapa următoare. În cadrul acesteia se va acționa linkul Calculează bon de intrare producție din ordin de producție. Această acțiune va duce la generarea automată a bonului de intrare. În cazul în care sunt întâmpinate probleme la generare, acestea vor fi afișate pe coloana Mesaj. În cazul în care bonul de intrare a fost calculat cu succes, se poate trece la pasul următor. În cadrul etapei de editare se oferă posibilitatea modificării informațiilor din bonul de intrare, calculate automat de aplicație. Modificările efectuate pot fi realizate pe baza informațiilor oferite de documentele sursă. Costul total al producției a fost determinat pe baza bonurilor de consum asociate ordinului de producție. Pentru vizualizarea detaliilor acestor bonuri de consum, se acționează linkul Costul efectiv al producției. Această acțiune va duce la deschiderea unei forme ce conține toate articolele ce au generat cheltuieli în cadrul procesului de producție. Pentru modificarea informațiilor din bonul de intrare, se selectează articolul și se acționează butonul Modifică. Editarea valorilor se va face pornind de la costul total al producției, obținut pe baza bonurilor de consum și a bonurilor de consum servicii. Cantitatea obținută va fi preluată implicit din ordinul de producție. Dacă în cadrul procesului de producție a fost obținută o cantitate diferită, aceasta va fi completată aici. După cum puteți observa, în momentul modificării acestei cantități a fost modificat și costul unitar, acesta obținându-se prin împărțirea costului total la cantitatea completată. Prețul de intrare al articolului poate fi stabilit prin aplicarea unei marje la costul unitar. Astfel se completează procentul și se aplică prin acționarea bifei din dreptul câmpului marjă. După cum puteți observa, prețul de intrare a fost majorat cu 12%. De asemenea, valoarea bonului de intrare a fost calculată înmulțind cantitatea obținută cu prețul de intrare. Tot în forma de editare vom completa informații precum numărul lotului și data expirării. De asemenea, putem completa țara de producție a lotului, producătorul, starea comercială sau calitatea articolului. În momentul în care am stabilit toate informațiile ce dorim a fi preluate pe bonul de intrare, acționăm butonul OK. După cum puteți observa, aceste informații au fost preluate în partea de informații bon intrare.
Trecerea la pasul următor se va face prin click pe butonul Next. În cadrul acestei etape se realizează salvarea bonului de intrare. Aici puteți vizualiza informații privind headerul bonului de intrare, cât și informații privind detaliul, articolul conținut, cantitatea și prețul acestuia. În momentul în care ați stabilit că acestea sunt informațiile pe care doriți să le salvați, acționați butonul Salvează. În momentul în care ați finalizat salvarea documentului, treceți la ultima etapă, și anume vizualizarea bonului de intrare salvat. Pentru deschiderea acestuia, veți acționa butonul Modifică. După cum puteți observa, bonul de intrare producție cu numărul 66 a fost salvat. Acesta a încărcat gestiunea Depozit București cu o cantitate de 11 computere. Pentru a vizualiza repartizările acestui detaliu, îl vom selecta și vom deschide controlul Repartizări din partea inferioară a formei. Aici putem observa că bonul de intrare cu numărul 66 a fost repartizat pe bonul de consum cu numărul 23 și bonul de consum servicii cu numărul 25. Senior Software vă mulțumește pentru atenția acordată.